Excepționalismul este un discurs, nu este realitate. Este un discurs despre realitate. Nu e o descriere a realității. De pildă, iară văd că și apare recurent de de 25 de ani. Suntem cea mai necivilizată țară pentru că, iată, o anchetă de care vreți dumneavoastră, nu știu ce anchetă era acum, a stabilit că avem cel mai mare procent de bude în fundul curții. Deci suntem necivilizați. Bun, descrierea este, da, 1% de atâta gospodării au faimoasa budă în fundul curții. Asta e descriere, asta e realitate. A face din asta, suntem cea mai înapoiată țară, este excepționalism. Și altă poveste. Bun, aș putea să vă vorbesc o oră întreagă despre natura simbolică a budelor din fundul curții, care nu au nicio legătură cu igiena, nicio legătură cu civilizația, care țin de sacru și profan și o poveste lungă. Deci descrierea este, da, există, 43% sunt așa. Corect. În momentul în care această informație devine, cum să spun, discurs de excepționalitate, intrăm în excepționalism. Deci, pe scurt, nu realitatea este excepțională sau neexcepțională, că ea săraca e cum e. Ci discursul, un anumit tip despre această realitate, poate să fie, sau să nu fie, excepționalism. Deci, totdeauna cu excepționalismul avem de-a face cu un discurs și anume cu o judecată de valoare. E foarte nenorocire că 43% tip. Partea cealaltă de descriere științifică, să zic, e sec. 45%, 43% este așa. Bun, punct, full point. Și cu asta basta. Deci că este un discurs întâi și întâi. Apoi, al doilea lucru care este fundamental, vedeți, un discurs public. Deci, excepționalismul nu e dacă eu acasă, în taxi sau la o cârciumă zic, dom'le, noi suntem cei mai tari. Traumatat. Poți să diserezi. În momentul în care devine discurs public, atunci ei considerare, devine excepționalism. Deci un discurs public de acreditare a unei excepții sau abatere. De la ce? De la ceva, de la o ordine, de la o normă, de la o statistică, de la o referință, totdeauna. Deci ești cel mai față de ceva. Că n-ai cum să fii, gramatical măcar, cel mai față de ceva. Bun, și atunci problema este care e această referință. Cel mai dintre europeni, cel mai dintre balcanici, cel mai din lume, cel mai din totdeauna, cel mai din ograda mea. Bun. Deci această referință este foarte importantă. Relativismul. Excepționalismul este un discurs, este o judecată de valoare și în același timp, prin definiție, este relativ. Că nu poți să fii excepția în absolut, aia se cheamă Dumnezeu, cum știi. De asta nu ne ocupăm. Noi putem să fim excepționali față de altceva, față de o anumită referință. Deci, altfel spus, așa cum nu există crimă fără lege, este un principiu etern, să zic așa, din dreptul roman, nullum crimen sine lege, nu există excepționalism fără o referință anumită, o referință normativă. Deci prima problemă care se pune este cine stabilește această referință. Și complementar, cum se stabilește această excepție față de referință. Dar noi referința standard de multă vreme este țările civilizate. Întrebați un român exact care sunt alea și o să aveți multe răspunsuri, dar referința generică e țările civilizate. Față de țările civilizate, suntem într-un fel sau într-altul. Sigur, mai avem și alte referințe, dar de regulă, referința națională este țările civilizate, adică, grosomodo, Occidentul.